Ia uite ce-ai făcut în gura ta, dar da, nu mai... Da, plecă. Ți-a tras-o? Ha? Ți-ai luat-o astăzi? Nu te uși, mă? Nu te, iede. Nu e... Iede, te venează, iede. Nici nu mai ai putere să mai vorbești. Să mori. Este un chin să vorbești. Iute, mă, că... Cred că o să câștigați premiul Oscar. De 2 ori. Poate nici pe aia mică n-ai filmat-o cum este. Stai ca într-un film porno. Că-te și limba. Te văd de Antera. Dă-mă cu un pic de zoom. Are, du-te, mă, ta pe gheață. Da, alea ți le-ai pus? Vezi că o rupe. Picăturile ți le-ai pus? Uite-le acolo, lângă telefon. Bravo. Ia dă-i pe zoom. Ia bagă un zoom nea, Cornele. Că acum dacă te opera, merge mult mai bine. Știi?